Hey guys, eu sunt șeful vostru Robot 2. Și am venit aici să vă prezentăm un nou gameplay, un joc foarte complicat, dar bine, Dacă vreți, vi-l dăm pe Steam, costă doar 2 euro. 100 de euro primiți jocul tot trecut, plus... Dacă facem 100 de euro pe el, vă facem reducere. Bine, nici noi nu prea știm să jucăm, dar bine, cred că voi o să ajungeți la nivelul... Jocul e data trecut, e pe disc, bine, discurile sunt de unică folosință. Vă rugăm, ne contactați pe mail pentru mai multe detalii. Da, ok, și... Trebuie să prindem acest infractor care are foarte multe... Bine, cred că Ce? vreți să vă descoperim cine e infractorul, dar o facem mai pe la final. Da. Este un super vestit, să zic așa. Bine, el cam nu știu ce vrea să facă, umblă prin jur, dar... Imediat. Noi suntem așa niște râme, să zic. Ok. Stai, acum Ok, așa e. haide, trebuie să prindem. Noi suntem... Așa. Ok, am prins aici. Acum... Și acum... Haide. Atât. Acum, eu cât o țin prietenul meu, se va duce și va face așa. Bă, ce ești nebun. Bă, iar a Ok, fugit. am scăpat acest mic infractor. Ce-s verme. Ok. Știi? Se Și poate de găsi așa, când dar am văzut că postează lumea gameplay pe YouTube, de multe ori mă întrebasem dacă domnul Ahiping ne filmează când nu e maica sa acasă. Unica întrebare care mă bate în cap. Și Da. Păi Și aș vrea ca aia să ne răspundă. aș vrea să fac un gameplay, să o filmeze și pe maica sa, să o pun aici, să o vedem și noi. Da. Sau referitor la Bobo Spider. Ce? Cine e ăla? Bă, copilul ăla, știi? Are bani în PC. Păi ce zic acum? Ca lumea, să zic. Să o trimită pe maica sa la mine, că-i dau eu de un PC normal, și se bagă și la jocul ăsta, facem gameplay-uri, îl fac vestit, că a ajuns boschetar, nu are de un PC, face anunțuri. Ok. Bine, deci sper să vă placă jocul, nu este complicat, este compus din 5-6 copaci, pus pe o mapă cu multă piatră, deci De asta este și așa ieftin. e un joc, puteți să vă jucați Online, live. 3 minute maxim pe el, dar merită. Merită să dați banii, adică să donați ca nebunii în alte jocuri mai serioase. Aici, Și acesta a fost, cred. dacă donați, puteți să vă faceți altă culoare la vehicul la și să vă puneți alte roți sau fără roți. Dacă vreți, e alegerea dumneavoastră. Skype-ul ăsta, dacă vreți alte, da, dacă vreți alte jocuri, adică ne trimiteți pe e-mail. Zi bă e-mailul. Bă, e-mailul De mai jos. nu avem momentan. Da, trebuie pe ăla care nu-l avem. Bine. Din descriere, ok. Da. Și acesta a fost descrierea jocului fine. Așteptăm răspunsul Hey Pink și Bobo Spider. Bobos.